Sunt 31 de studii făcute de compania Meta care arată că știu că duce la adicție felul în care au proiectat rețelele și în continuare sunt disponibile, în timp ce, de exemplu, oamenii care conduc companiile astea semnează contracte inclusiv cu bonele copiilor lor că n-au voie să folosească ecrane în prezența copiilor. Dacă o adolescentă de 14 ani astăzi se prezintă unei audiențe potențial infinite de mai multe ori pe zi, încă dinainte de a-și forma identitatea. Și aici, anxietatea la publicul cu vârsta între 18 și 25 de ani crește cu 139% din 2010. Depresie majoră în rândul adolescenților, în creștere cu 145% la fete și 161% la băieți față de 2010. Este că tehnologia asta o să ne ajute să fim mai apropiați unii de ceilalți și o să petrecem mai mult timp cu prietenii noștri. Ce arată datele e că noi petrecem mai puțin timp cu prietenii noștri, de fapt, și timpul cu prietenii s-a prăbușit. În rândul tinerilor între 15 și 24 de ani au trecut de la 150 de minute pe zi, deci 2 ore și ceva, la aproximativ 40 de minute pe zi. Nu mai merg copiii singuri aproape nicăieri și zero protecție în lumea digitală, unde eu pot să ajung pe orice site, să interacționez cu oricine, în orice fel, fără a fi supravegheat acolo. Uite, când am fost la Coldplay, de exemplu, chiar am depus un efort conștient să nu filmez nimic, să nu fac nicio poză. Am avut impulsul ăsta să, mamă, finally, într-un final sunt oamenii ăștia aici, hai să mă bucur. Am avut alte concerte la care o bună bucată din festival sau performanță am stat cu telefonul în mână filmând și având, străduindu-mă să fie drept filmul. Uite, poate cineva care ne urmărește zice, bă, eu nu cred că sunt dependent de telefonul meu. Ok, poate că nu, hai să testăm. Dacă îl lași o zi oprit sau nu-l iei cu tine, apar stările astea? Cât de intense sunt, cât de multe dintre ele apar? Dacă apar, astea sunt simptome clasice ale sevrajului și nu vorbim sevraj în relație strict cu device-uri sau cu un smartphone, ci sevraj în general, sevraj la diferite substanțe, de pildă. Seria Digital Wellbeing e susținută de Vodafone și Fundația Vodafone. Împreună conectăm idei pentru o lume digitală mai sănătoasă. Salutare, oameni buni! Bine ați venit alături de noi la o serie dedicată unei teme pe care eu mi-o doream personal de foarte mult timp și care credem că e și foarte, foarte importantă, și anume relația noastră cu device-urile și cu social media. Sunt Paul Olteanu, o am alături de mine pe Luciana Baicea. Mulțumesc că facem și asta împreună. Asemenea, Paul, atât de mult și-a dorit seria asta încât până acum asta și-a croșetat la foarte multă informație pe care o să o găsiți în episoadele astea. Aici avem episodul 1 doar, astea sunt paginile de documentare, așa că fiți pregătiți pentru o conversație lungă. Dar, oameni buni, motivul pentru care ne-am dorit să adresăm tema asta în profunzime este pentru că e și o temă foarte, foarte importantă care ne afectează viața, fie că suntem pur și simplu oameni pe pământ, că suntem profesioniști, că suntem părinți, că suntem copii, sau oricare dintre rolurile astea sunt afectate de felul în care folosim tehnologia. Avem o serie cu 6 episoade și vreau foarte tare să mulțumesc și partenerului care face seria asta posibilă, și anume Vodafone România. Nu puteam să-mi doresc un partener mai potrivit, pentru că o să vorbim despre impactul smartphone-urilor și a tehnologiei și a rețelelor sociale și cred că e foarte potrivit că tocmai o companie care ne aduce în relație cu tehnologia asta investește într-o serie care să ne ajute să facem asta înțelept. Și pentru că avem multă informație, zic să începem să vă povestim despre ce va fi vorba. Contextul e următorul. De aproape 20 de ani, noi suntem în relație cu niște device-uri care sunt cam primul lucru după care întindem mâna când ne trezim dimineața, fie că o facem mai conștient sau mai puțin. Și asta a modificat felul în care relaționăm, învățăm, dormim sau nu mai dormim, felul în care muncim și așa mai departe. În episodul curent o să vă povestim așa: cum arată amploarea adopției tehnologiei smartphone plus social media și care e impactul. O să ne uităm la ce spun datele și aici o să ne uităm mult la munca lui Jonathan Haidt din cartea O generație în pericol, The Anxious Generation, dar nu numai, și o să vedem și ce spun criticii despre perspectiva lui Jonathan Haidt. Apoi o să intrăm într-o conversație despre
dacă e sistemul nostru nervos pregătit pentru genul ăsta de relaționare cu tehnologia sau nu. O să avem așa un fel de pentru ce a evoluat sistemul nostru nervos și de ce are parte. Și o să vedem dacă sunt aliniate lucrurile astea sau nu. Apoi o să distilăm toate lucrurile, tot contrastul între ce are nevoie sistemul nervos și ce primește de fapt, la 4 probleme fundamentale, care vor fi dezvoltate și în restul episoadelor din serie. Daunele sau problemele astea mari sunt mult centrate în jurul fragmentării atenției, problemelor pe care le resimțim cu concentrarea, valul de ADHD pe care îl vedem diagnosticat la copii din ce în ce mai frecvent. Apoi o să ne uităm la izolare socială, faptul că device-urile astea, deși au avut inițial claim-ul sau promisiunea asta că ne vor aduce mai mult în relație, felul în care folosim tehnologia pare că a avut efectul opus. O să ne uităm la adicție și faptul că, din păcate, felul în care sunt proiectate mai ales rețelele de socializare a avut tendința să deturneze rețelele de recompensă similar cu felul în care o fac alte forme de adicție și, respectiv, problemele legate de somn. Și cred că cuvântul cheie aici, Paul, e resimțim, pentru că deși o să vorbim multă teorie și o să vorbim multe surse care ne arată că așa stau lucrurile, îndrăznesc să spun că nu cred că vreunul dintre noi n-a trăit până în momentul ăsta pe propria piele efectele ăstora 20 de ani. Toate sursele științifice de unde vine informația o să le găsiți în subsolul episodului, fie că ne urmăriți pe YouTube, Spotify sau iTunes, pentru că pentru noi, în tot ce facem și în seria asta și în general, e important să puteți să cercetați și materialul ăsta pentru voi, să nu credeți doar ce sinteză am făcut noi, ci să vă puteți uita la orice sursă. Bun. Am povestit despre ce o să fie primul episod, am pus seria în context, intrăm în primul capitol. În geneză. Eu am avut un discurs la TED în 2026, la TEDx Baia Mare, unde am vorbit despre faptul că mă consider norocos într-un fel, pentru că eu am părăsit formal copilăria, adică am terminat liceul, exact când s-a lansat primul iPhone. Mai precis, pe 9 ianuarie 2007, Steve Jobs lansa primul iPhone, inițial cu circuit închis și după aia în câteva luni a devenit disponibil worldwide. Și de ce marcăm ăsta ca un moment foarte important? Pentru că deși mai existau telefoane smart, ăsta a fost momentul care le-a adus încet, dar sigur, în mâinile tuturor oamenilor și o să vedeți pe ecran un slide, un vizual, care o să arate viteza de adopție a smartphone-ului. Și în esență din 2007, când în România 1% dintre oameni aveau un telefon smart, global aproximativ 1%, America 10%, cum ziceam că acolo a lansat prima dată, până în 2024, când sunt ultimele date pe care le avem noi culese, vedem așa, în România 80% dintre oameni dețin un smartphone, la nivel global 83%, în America 88%, Europa media 85%. Și mai fac aici o completare cu datele de la Eurostat de la final de 2025 în ceea ce privește utilizarea internetului la nivel de gospodării. Și sigur că nu utilizăm tot internetul pe smartphone-uri, dar marea majoritatea consumului se întâmplă acolo, așa cum zici și tu, 80, puțin peste 80%, dar inclusiv la accesul la internet, respectiv utilizarea internetului, creșterea e foarte, foarte mare, inclusiv în ultimii 10 ani. În 2015 erau aproape 68% dintre gospodăriile din România care aveau acces la internet, în contrast cu 2025, când suntem la aproape 96%, deci mai mult decât o creștere de 50% și dacă ne mai ducem un pic 5 ani în spate deja, vedem că creșterea nu mai e doar graduală, e de-a dreptul exponențială. Acum, dincolo de ce vedeți pe ecran, merită subliniat încă de la început ideea asta, și anume că în Statele Unite și în Europa, rata de penetrare de 50% pentru smartphone-uri, deci cam 1 din 2 oameni are unul, se întâmplă în jurul anului 2012, pe care o să-l vedeți foarte relevant în restul episodului și în restul seriei, undeva între 2010 și 2012-2014 începe să apară semnificativ o tendință de degradare a sănătății psihice, pe care o să o explorăm. Jonathan Haidt o vede într-o relație de cauzalitate între smartphone-uri și social media. Sunt oameni, sunt alți cercetători, sunt alte voci care văd corelație acolo.
Unde cad de acord e că ceva se întâmplă. Acum, cât de mult e direct legată de mixul între smartphone-uri și social media, cât e doar un element care contribuie, o să tot explorăm. Și sigur, ce alți factori din mediu au fost influențați de smartphone care ar putea la rândul să fi devenit... Cascadă. Da, exact. Bun. Deci am vorbit despre apariția și adopția tehnologiei smartphone, care de sine stătătoare nu e problematică. Acum vine încă un element care începe să complice un pic tablou, și anume cum crește în paralel adopția social media. Și vedem așa, dacă în 2007 în România 5% dintre utilizatori, erau doar 5% utilizatori prezenți pe rețele, nici nu mai țin minte ce rețele aveam atunci, High Five, MySpace, lucruri de felul ăsta. Mi-aduc aminte că în 2009 am avut prima dată cont de Facebook, deci cam pe acolo începea să... Aici o să ne uităm un pic la când au apărut diferite platforme, dar contrastul 2007-2024 este că acum avem 85% din populație prezent, 85% dintre oameni sunt prezenți pe rețele. Care e cel mai mare procent din datele noastre? În SUA avem 82% din oameni, în Europa 78% pe medie, iar la nivel global 62%. Foarte interesant. Deci 80% dintre oameni au un smartphone și 85% sunt prezenți pe o rețea socială. Și a mai venit un gând aici, Paul, legat de cât de mult folosim smartphone-ul și de cum e fundamental diferit de celelalte modele de telefoane de dinainte. Nu e cuprins în ce teorie ai pus tu în documentarea episodului ăstuia, dar gândindu-mă la cum îl folosim, cred că mai e o chestie interesantă, că dacă ne uităm la telefoanele cu butoane, mă gândesc la ce se întâmplă la copiii de la vârste mici, că o văd pe nepoata mea, care acum are aproape 10 ani, ea folosea deja la 3 ani, putea să navigheze YouTube-ul. Neavând neavând literație la momentul ăla, nu știa să citească încă. Deci, foarte clar, utilizarea YouTube-ului pentru ea nu era ceva ce presupunea înțelegerea informației, conceptualizarea. Având un telefon smart. Mama ei având un telefon smart la care copilul avea acces la momentul respectiv, dar putea deja să navigheze. Și mă gândeam că la telefoanele cu butoane, la vârsta aia, e nevoie să înțelegi, să conceptualizezi literele, să poți să înțelegi traducerea din literă într-un anumit număr de apăsat de butoane ca să poți să scrii ceva. Și e foarte diferit, inclusiv mecanic, modul în care îl folosim, în contrast cu o secvență foarte liniară de butoane care sunt legate de niște imagini foarte ușor de înțeles, inclusiv pentru copii mai micuți. O să povestim și când vorbim de fragmentarea atenției, inclusiv display-ul. Faptul că e un display cu multe culori, unde se schimbă constant lucruri, e ceva ce îți captează atenția și te ține captiva mult mai mult decât un display alb-negru, cum aveam, nu știu, la 3310 sau la ce telefoane am avut în trecut. Acum, tot în setarea asta a cadrului general am vorbit despre adopția smartphone-urilor și ne-am uitat și la evoluția, aveți pe ecran slide cu evoluția adopției rețelelor de socializare. Mai întâmplă ceva foarte interesant aici, și anume, în iunie 2010 apare camera frontală pe telefon plus feed-urile. Încep să apară feed-urile în mai multe rețele de socializare. Și lucrul ăsta a transformat relația noastră cu telefonul de la o experiență în care foloseam telefonul pentru a documenta lucruri sau pentru a comunica, la un device care transformă pe toată lumea într-un mic performer. Aduce componenta asta performativă. Ăsta e un argument pe care îl face Jonathan Haidt în carte. El fiind psiholog la Universitatea din New York, e un om care a petrecut foarte mulți ani încercând să înțeleagă subiectul ăsta și spune că în momentul în care apar camerele frontale, pentru toată lumea, adulți și copii deopotrivă, dar mai ales pentru copii, telefonul devine ca un mini card de transmisiuni. Lucru care, dacă ne gândim și ce se întâmplă cu adulții când încep să fie mult în fața ecranelor, presiunea, tendința de a fi altfel decât cum ești, tendința de a intra într-un personaj, de a performa, lucrul ăsta când se întâmplă cu un sistem nervos în dezvoltare e încă și mai puternic. Și aici vedem așa. Deci, în 2010, cu iPhone 4 avem camera frontală. 4 luni mai târziu, în octombrie 2010, se lansează Instagram și avem acum mixul ăsta combinația între cameră frontală în buzunar plus filtre care apar, plus butonul de share care creează arhitectura asta performativă, plus feed-ul.
În septembrie 2011 apare Snapchat, apoi în 2013 cuvântul selfie devine cuvântul anului la Oxford English Dictionary, deci dicționarul Oxford ajunge să-l proclame pe ăsta cuvântul anului. Dacă ți se pare folositor și relevant ceva din ce ai urmărit până acum, te rog din suflet, ajută-ne cu un like, un hype și mai ales cu un comentariu legat de ce ai găsit valoros în episod până acum. Astea sunt cele mai simple moduri de a ne susține, cu 0 costuri pentru tine. Și în felul ăsta ajuți și episodul să ajungă la cât mai multe persoane în mod organic. Îți mulțumesc tare mult și acum înapoi la conversație. Cei dintre voi care erau adolescenți, tineri la momentul respectiv, cred că vă aduceți aminte cât de multe selfie-uri se găseau în telefoanele noastre. Noi cu prietenii, atât de prezent era fenomenul ăsta și atât de documentat e cuvântul pe care l-ai folosit tu, atât de documentată era imaginea noastră în fiecare zi. Și progresează treaba asta. În 2017-2018, de fapt, TikTok capătă având la nivel global, care începe să fie foarte mult despre a performa. Acolo, practic, tot conceptul din spate e să faci un filmuleț cu tine făcând ceva aparte. În 2016, în august, apar story-urile de la Instagram, formatul vertical optimizat pentru camera frontală. Deci, vedem tendința asta de la text, cum erau High Five, MySpace, Facebook inițial, la din ce în ce mai mult imagine, fie fotografie, fie video. Tranziția asta din ce în ce mai mult de la a documenta aspecte din viața reală și a le împărtăși așa cum sunt ele, la performanță, la a face lucruri special pentru telefon plus social media. Mai sunt niște aspecte interesante aici, tot în partea asta inițială, și anume avem un sociolog numit Erving Goffman care descria încă în 1959 viața ca performanță socială. Cred că ție îți place că mergem și în zona asta. Ideea asta de smartphone plus social media, pe care n-a propus-o el, dar o translatăm, au transformat metafora asta a lui de viață ca performanță socială într-o realitate biologică zilnică. Și mai avem noi aici ideea asta că o adolescentă de 14 ani astăzi se prezintă unei audiențe potențial infinite de mai multe ori pe zi, încă dinainte de a-și forma identitatea. Și aici asta e probabil una din problemele cele mai adânci și cu fundament. O să le explorăm și în alte episoade din serie. O să explorăm tema asta a identității. Ce mi se pare mie interesant e că e posibil, știi, și când a apărut tehnologia, eu nu vreau să demonizăm smartphone-urile neapărat sau rețelele de socializare, dar aducerea lor împreună și în felul ăsta a produs un efect și un experiment social în masă pe care nu știu dacă cineva și l-a propus conștient atunci. Avem date ulterior că proprietarii rețelelor de socializare sunt foarte conștienți despre ce fac și că sunt proiectate să-ți țină atenția cât mai mult acolo și o să vorbim mai mult de fragmentarea atenției și de asta în episoade viitoare. Dar e interesant cum ceva cu un potențial foarte mare de a face bine, care și face bine, să poți să navighezi, să poți să te auzi cu oricine, oriunde ai fi. Ai aproape toată populația unei țări care are acces la informație oricând are nevoie de chestia asta. Da. Ajunge din niște mici modificări, cameră frontală, feed-ul care nu se mai termină, never-ending scroll-ul, faptul că urmează postare după postare, postare după postare, modificarea algoritmului să fie cu mai mult focus pe performanță decât pe autenticitate. Modificările astea aparent minore duc la niște probleme mari pe care o să le tot explorăm. Și atunci poate nu demonizăm tehnologia, dar un pic oamenii care o folosesc în scopul de a nu soluționa problemele care apar din utilizarea ei, ci mai degrabă amplifica problemele care apar. Că mă gândesc inclusiv în limbă, e interesant cum se vede asta, că unul dintre exemplele pe care le-ai notat tu este că au început mâncarea, restaurantele, locațiile să fie instagramabile. Și să se construiască având exact asta este în brief, fă-mi un loc instagramabil. Arhitectul primește brief. Este, da. Și Instagram a devenit un substantiv comun care alături de sufixul abil a început să fie intenționat ceva ce am vrut să construim astfel încât oamenii să vrea să vină să
facă poze acolo, să vrea să vină să posteze pe Instagram. Atât de multe... Numai eu câte briefuri mi-aduc aminte de concepte în publicitate care vizau chestiunea asta, să construim activări, interacțiuni, momente performative pe care oamenii să poată să le share-uiască pe Instagram, care să fie instagramabile. De aici e foarte ofertantă tema că am putea merge și în tipuri de conținut, în presiunea psihică care apare din faptul că vedem atâtea lucruri frumoase în feed-urile de pe diferitele rețele la care avem acces în buzunar tot timpul, dar o să vorbim despre asta în alt episod mai în profunzime. Acum, noi am cartat apariția smartphone-urilor, am cartat apariția rețelelor plus modificările astea, de la modificările fizice la device, camera frontală, până la modificările soft, optimizarea algoritmilor mai mult pentru performanță decât pentru documentare, naturalețe, autenticitate. În 2012 apar din ce în ce mai multe semnale de alarmă. Aici o să aveți și multe grafice pe ecran. Mulțumim, Vlad, pentru răbdare să ne ajute să și vedem ce povestim. În jurul anului 2012, mai multe țări simultan încep să apară din ce în ce mai mulți indicatori de sănătate mentală în picaj. De la anxietate în creștere, depresie în creștere, autoagresiune, timp petrecut singur în creștere, toate astea încep să se vadă. Și acum, aici o să facem mult apel în capitolul următor, odată ce am pus pe masă apariția tehnologiei, a rețelelor, și mixul între ele, că Jonathan Haidt argumentează și asta, că smartphone-ul de sine stătător nu e problematic, rețeaua socială de sine stătătoare nu e neapărat problematică dacă o accesai pe desktop, cum accesam, nu știu, poate Facebook la început sau High Five, îmi aduc aminte de rețeaua, sau MySpace sau altele. Problema e când punem un device care e tot timpul cu noi în buzunarul nostru, tot timpul ne invită la a performa, cu o rețea socială cu un public infinit, potențial infinit, împreună. Și în carte, în O generație în pericol, el face argumentul ăsta și propune ipoteza că mixul între aceste două tehnologii și felul în care le folosim duce la niște realități îngrijorătoare pe care noi am vrea să vi le arătăm. Eu când am citit cartea, dincolo de informație, de cum leagă ideile, de toată argumentația lui despre faptul că este cauzalitate, nu doar corelație, când m-am uitat la grafice, am zis, mamă, pentru că acolo e foarte izbitoare modificarea în intervalul 2010, 2012, 2014 și asta vrem să vă arătăm. Datele globale din cartea O generație în pericol a lui Jonathan Haidt arată așa. Anxietatea la publicul cu vârsta între 18 și 25 de ani crește cu 139% din 2010. 50%, 8%, la 50 plus, la vârsta de 50 de ani e doar 8%, ceea ce ne arată? O să vedeți în graficul de pe ecran. Practic, cu cât tehnologia a apărut mai târziu în viața persoanei, cu atât are impact mai mic, impactul există. Mă uit și la cohorta mea de vârstă, care e undeva la mijloc, unde creșterea în anxietate e cu 10%. Poți să testezi asta și la persoana întâi, cât de mult timp petrec pe rețele, ce fel de conținut consum, cât de mult pun mâna pe telefon, la ce-l folosesc, simt. Cât de tare s-a format acest reflex pe care chiar dacă îl oprești tot l-ai... Și chiar dacă ești conștient și vorbești despre asta, eu mă observ că am tendința câteodată și când sunt la semafor și apar un moment de plictiseală să îmi plece mâna după telefon. Sigur, toate datele pe care o să vi le prezentăm și în episodul ăsta și în restul seriei, sperăm să vă aducă un pic mai multă conștientizare a care e impactul și momentele alea poate reușim să ne stăpânim mai mult. Am vorbit de anxietate. Depresie majoră în rândul adolescenților, în creștere cu 145% la fete și 161% la băieți față de 2010. Apoi, e o relație, ideea asta de cu cât mai mult, cu atât efectul mai puternic sau pattern-ul doză-răspuns, între cât timp stăm pe social media și simptomele de depresie. Ce ne arată datele este că adolescenții care stau peste 5 ore pe zi pe social media au rată de depresie de câteva ori mai mare. Deci cu X. Deci vorbim aici de ceea ce ordine de magnitudine. Consumator intensiv. Consumator intensiv.
Ce ne mai arată datele, și aveți un slide pe ecran, e că efectul este mai puternic în rândul fetelor și aici noi am mai vorbit și în alte episoade de înclinația asta mai mare către relaționare, socializare, inclusiv în studiile pe care noi le găsiserăm legat de tendința altor primate. Acolo vedem o tendință mai mare în rândul femelelor la socializare, la interacțiune socială și vedem poate din marketing mai mult targetat feminin, poate din înclinație biologică, dar ce arată datele e că fetele sunt mai puternic afectate în momentul în care combină telefonul plus rețeaua de socializare. Și dacă ar fi, presupunând că ar fi strict socializare, tot vorbim de ani întregi în care femeile sunt educate să fie mai sociale, să comunice mai mult, să fie mai în contact cu alți oameni. Prin urmare, efectele tot ar avea sens că se întâmplă așa mai mult la fete și la femei. Și socializarea asta o să mă leg de ce vorbim aici și o să fac trimitere la altceva ce o să adresăm mai în profunzime în episoade următoare. Apare și argumentul ăsta foarte puternic de displacement, de dislocarea timpului. În sensul în care un argument pe care l-auzi și la Zuckerberg, dacă mai suportă cineva să-l urmărească în interviuri, este că tehnologia asta o să ne ajute să fim mai apropiați unii de ceilalți și o să petrecem mai mult timp cu prietenii noștri. Ce arată datele e că noi petrecem mai puțin timp cu prietenii noștri de fapt și timpul cu prietenii s-a prăbușit. În rândul tinerilor între 15 și 24 de ani au trecut de la 150 de minute pe zi, deci 2 ore și ceva, la aproximativ 40 de minute pe zi, tranziția dintre 2003 și 2019. Singurătatea autoraportată a crescut abrupt, aveți datele astea pe ecran, mulțumim Vlad. Și mai e un aspect important pe care o să-l reluăm mai încolo, și anume că socializarea digitală, foarte importantă idee, nu rafinează, nu formează abilități sociale, nu te învață să citești indicatori non-verbali, paraverbali, n-are miza emoțională a socializării live, îți oferă anonimitate care, în cazul multora dintre noi, nu duce la cele mai bune comportamente. Deci, chiar și dacă argumentul ăsta ar sta în picioare, petrecem mai mult timp cu prietenii, deși în social media nu putem să spunem că avem sute, mii, zeci de mii de prieteni, ci zeci de mii de ochi care ne privesc, sau mii sau sute. E dislocarea asta a timpului din relațiile cu profunzime față în față, cu puțini oameni stabili și constanți, cum erau prieteniile înainte. De asta zic că eu simt că am avut un pic de noroc că am terminat liceul când l-am terminat, la un alt fel de relaționare mult mai superficială, mult mai performativă, cu mult mai mulți oameni. Uite, iată, și cu noi. Are sens? Are foarte mult sens și în timp ce povesteai și fac simularea asta în mintea mea și încerc să-mi dau seama cum se simte pentru mine, că sunt conștientă, de exemplu, că argumentul ăsta al lui suntem mai conectați cu mai mulți oameni vine din faptul că avem cum să comprimăm mai multe relații într-o unitate de timp mult mai mică. Că altfel 24 de ore sunt obiectiv tot aceleași și încerc să-mi simulez eu mie cum se simte asta și îmi dau seama că pe de o parte atunci când conversațiile sunt 1 la 1, atenția mea se dispersează și ajunge să fie câte o bucățică, câte un fragment din atenția mea în fiecare dintre conversațiile alea. Nu sunt acolo cu totul, așa cum știu eu că se simte prezența pentru mine în niciuna dintre ele. Și mă gândeam acum la conversațiile de grup, cât de diferite sunt, pentru că dacă în contexte fizice avem tot felul de indicatori, cue-uri, după care ne uităm. Se uită în altă parte. Exact. S-a plictisit. Sau inclusiv faptul că ne dăm spațiu unul altuia să vorbim, nu vorbim unul peste celălalt, lucru care nu are cum să se întâmple într-un grup. Și te invit și pe tine și vă invit și pe voi să vă gândiți numai de câte ori nu s-a întâmplat să vină un volum copleșitor de informație pentru că toată lumea scrie pe grup în același timp. Eu personal împărtășesc că dau sign-out foarte des la chestia asta, în sensul în care nu pot să țin pasul. Nu pot să țin pasul cu toate care vin deodată și fie ajung să răspund selectiv la ele, caz în care sunt oameni care rămân ignorați, fie pur și simplu nu mai pot să mai rămân în conversația aia de niciun fel atentă și engaged.
O să vorbim despre atenție într-un episod dedicat, o să vorbim mai în profunzime despre tipuri de conținut și nu e o serie în care ne propunem doar să spunem avem o problemă, e nasol, o să vorbim și despre soluții și despre Pentru că avem mai multe ipoteze. probleme, de fapt, și atunci. Da. Acum, am vorbit despre depresie, am vorbit despre anxietate, am vorbit despre izolare și singurătate, care toate astea sunt în creștere. Alt lucru foarte problematic, mai ales în rândul tinerilor, este somnul sub 7 ore, care noi știm că e problematic și în rândul adulților și am făcut mai multe episoade pe tema somnului și a importanței lui pentru tot. Este prima linie de apărare pentru sănătate fizică, psihică, memorie, performanță cognitivă, o grămadă de lucruri. După 2000, în intervalul ăsta 2010, 2012, 2014, scade semnificativ perioada în care tinerii reușesc să doarmă. Mulți dintre ei dorm sub 7 ore, când noi știm că în perioadele astea de dezvoltare cerebrală intense, cum sunt pubertatea și adolescența, au nevoie de 8, 9, 10, 11 ore de somn, ce ne zice cercetarea. Și atunci aici vedem un efect poate secundar, poate nedorit, în virtutea radiației și a stimulării constante, care duce la probleme în dezvoltare cerebrală, nu doar dezvoltare psihologică. Mai vedem un lucru foarte trist, ăsta e unul din cele mai triste pe care le-am văzut în grafice. Au făcut cred că are un nume, dar nu mai țin minte, sociometru, sau nu mai țin minte exact cum se cheamă, în care pun o întrebare: dacă viața ta se simte adesea fără sens, e propusă afirmația asta, și dacă ne uităm un pic la cum arată datele, vedem că explodează numărul de răspunsuri pozitive la întrebarea asta și sentimentul că pot avea o viață de succes. Aveți grafice pe ecran cu ambele întrebări și ce vedem aici e că, practic, într-un moment în istorie care n-a mai avut, nu vorbim de ultimii 2-3 ani, războaie majore, n-a mai avut conflicte majore, în care datele arată cel puțin că siguranța a crescut în cele mai multe locuri, în care economiile țărilor au crescut în cele mai multe locuri, vedem cum apare sentimentul ăsta de lipsă de sens la din ce în ce mai mulți tineri, apare sentimentul că nu pot avea o viață de succes și aici nu poți să te întrebi că e corelație, că e cauzalitate, nu poți să nu te întrebi cât de mult a ajuns să cântărească în percepția asta faptul că poți să te compari 24 din 24, 7 din 7, cu varianta filtrată, curatorizată, cum să spun eu, trimuită, ajustată, ce cuvinte vrem să folosim, a întregii planete, caz în care, cum noi știm că stările noastre emoționale sunt foarte mult influențate de diferite puncte de referințe, diferite ancore, nu poți să nu te întrebi cât au contribuit mixul între smartphone și social media la sentimentele astea de lipsă de sens, de lipsă de valoare, de nicio șansă la a avea o viață de succes. Ce ne mai arată datele? Că pattern-ul ăsta este replicabil și în alte părți, și Statele Unite și Marea Britanie, Canada, Australia, țările nordice au curbe care nu sunt identice în creșterea lucrurilor ăstora, dar direcția e aceeași și aveți graficele pe ecran. Paul, aici am o curiozitate, dacă cumva știi că statele astea toate sunt vestice. Mai degrabă. E diferit oare în culturi care sunt fundamental diferite de din asta toate vestică? Datele pe care le-am cules, care sunt foarte multe și n-am pretenția să le știu pe toate pe din afară, ce spune destul de clar cercetarea asta e că tendința e aceeași. Chiar dacă nivelul diferite de magnitudine. Exact, okay. Exact. Și oamenii care studiază subiectul, că sunt tot felul de cercetări pe care le găsiți în surse, v-am arătat la începutul episodului câte sunt, ei dezbat câteodată cât de mare a fost eșantionul, cât de replicabil a fost cercetarea aia în sine, dar concluzia e că tendința e destul de clară, viteza, corelație sau cauzalitate e unde încă dezbatem, dar e clar că ceva se întâmplă și noi în episodul ăsta cel puțin ne propunem să ridicăm problematica asta la fileu. Acum, am vorbit despre datele globale de la Haidt. În Europa există ceva la care am primit acces cu ajutorul partenerilor de la Vodafone și anume această cercetare IS-BRD 2026, care ne spune așa, ca să ne uităm un pic și la date din Europa, respectiv din România. Doar 1 din 4 tineri europeni își evaluează bunăstarea digitală drept bună. 1 din 4.
Și aici la tineri, în cercetarea asta, vorbim de 13-18 ani, corect? 9 țări, inclusiv România, 7755 de persoane au fost în studiul ăsta, făcut de Fundația Vodafone, Save the Children, Salvați Copiii din Marea Britanie și Ipsos ca institut de cercetare de piață. Apoi, deci am zis 1 din 4 tineri, doar 1 din 4 evaluează bunăstarea digitală drept bună, sentimentul ăsta de digital well-being drept bun. 3 din 4 raportează cel puțin una din următoarele simptome. Perturbarea somnului, apropo de ce vorbeam, nivel de stres crescut și dificultăți în echilibrarea vieții online cu offline, apropo de dislocarea de care vorbeam. Cât timp sunt în digital, cât timp mai sunt și în lumea reală întrupată. Tristețe mare vine următoarea informație, 45%, deci cam 1 din 2 raportează sentimentul ăsta de fear of missing out, teama de a pierde ceva esențial, fundamental când sunt offline. Care iară mi se pare, știi, te rog. Voiam să zic doar că aici mi se pare interesant, gândindu-mă la oameni din jurul meu, că am observat că inclusiv părinții trăiesc o formă de fear of missing out pentru copiilor, de tipul, dacă nu îi dau smartphone sau dacă nu-l lasă să-și facă rețele sociale, rămâne în urmă, nu mai ține pasul cu restul colegilor, nu știu, e afectată popularitatea sau îi sunt afectate relațiile și uitându-mă la acești 45%, mă gândeam și cât sunt oare impactați inclusiv de faptul că și părinților simt chestia asta. Eu simt foarte tare nevoia în toată seria și în episodul ăsta să admitem și că e o presiune socială, uitându-ne la datele, câți oameni au smartphone, câți oameni sunt prezenți pe rețele. E în biologia și în psihologia noastră să căutăm apartenență și dacă toți prietenii mei au TikTok sau au Snapchat sau, nu știu, sunt pe o rețea anume, e complicat dacă eu nu pot să fiu alături de ei. Ce vreau să semnalăm e că nevoia din spate e de apartenență, nu e de a fi prezent neapărat pe rețeaua aia. Și aici poate că problema mai mare e cum facem noi să simțim belonging, apartenență, conexiune și altfel decât fiind prezenți pe toate rețelele sau având toate device-urile pe care le au prietenii noștri, dar e o problemă reală asta și o să discutăm în episoade viitoare și dacă, am ajuns să am acces la device-ul ăsta, cum pot să fac să limitez impactul. O să vorbim despre tipuri de conținut, o să vorbim despre cât timp poți să stai cu efecte adverse mai puțin puternice. Avem date de la Eurostat din 2024 care zic așa că 97% din tinerii europeni cu vârstele între 16 și 29 folosesc internetul zilnic, ceea ce nu e neapărat o problemă, deci aproape toți mai puțin 3%, dar nu asta e problematic. Apoi date de la ISBRD 2026, majoritatea tinerilor nu reușesc să oprească notificările. Asta contribuie la perturbarea somnului și echilibru online-offline, deci subliniez și ideea asta. Problema nu e accesul la tehnologie, cum o folosim. Și în discursul ăsta de la TED, la care iar aș simți să fac trimitere și o să reiau parte din idei și aici din el, eu l-am numit incompatibilitatea între sistemul nostru nervos și cum folosim tehnologia, nu tehnologia în sine, care, iată, 97% dintre tineri au și ocazia să învețe orice își doresc cu ajutorul device-urilor ăstora, să aibă parte de coaching, nu știu, să aibă parte de informația planetară în palma mâinilor. Deși fac aici trimitere tot la Eurostat și la datele de la final de 2025, în care vedem că deși aproape 96% dintre households, dintre gospodării au acces la internet, deși 80% dintre noi folosesc smartphone și rețele sociale și acolo e majoritatea consumului, mai puțin de 10% dintre noi folosesc internetul pentru educație și conținut educațional. Deci, în teorie am putea, în practică e mai degrabă minoritar tipul ăsta de conținut în ce facem pe rețele sociale. Și aici construim un pic și cu date din România și vă marinăm în toate datele astea. Nu vrem să vă plictisim, sperăm că încă sunteți cu noi, dar eu am simțit să le aduc pe toate într-un episod ca să vedem cât de mare e de fapt problema și la câte niveluri. Pentru că de multe ori în conversațiile pe care le-am mai avut așa cu prieteni sau cu părinți, înțeleg, dar nu e chiar așa o mare problemă. Sau înțeleg, da, uite, eu văd că nu se poate concentra, dar nu văd neapărat legătura între asta și cum folosește
rețeaua de socializare sau smartphone-ul sau observ, nu știu, că are dificultăți în a sta liniștit sau observ că e foarte anxios, dar nu leg punctele. Și noi asta ne propunem să facem în episodul ăsta, să legăm niște puncte, să vedem că s-ar putea multe din lucrurile de care ne pasă și care ne îngrijorează să aibă legătură cu cum folosim tehnologia. Vedem așa, date de la UNICEF din 2024 ne arată că 11,2 o prevalență de 11,2% a tulburărilor mentale în rândul adolescenților. Date de la OMS ne arată că 32% din fetele de 15 ani și 21% dintre băieți raportează că se simt singuri cea mai mare parte a timpului, care datele astea sunt peste media europeană, sunt date din România. 33% din românii cu vârstele între 11 și 15 ani raportează că se simt triști mai mult de o dată pe săptămână, comparativ cu media de 13% a OMS pe celelalte 45 de țări din studiu. Astea sunt datele. Acum, am vorbit despre capitolul 1, cum a apărut tehnologia smartphone, cum au apărut rețelele de socializare, modificare. Am vorbit despre impact și vi l-am și arătat și mulțumim, Vlad, încă o dată pentru cât ne-ai sprijinit cu graficele. Și acum aș vrea să intrăm un pic într-un capitol în care să vedem diferența între ce are de fapt nevoie sistemul nostru nervos, așa cum el a evoluat sute de mii de ani, versus ce am construit noi în virtutea tehnologiei și a stilului de viață pe care îl avem. Și avem aici o serie de dimensiuni ale nepotrivirii, pe care le veți vedea, surpriză, pe ecran, în contrast. Și o să încep așa. Structura familială și atașamentul. Ce are nevoie sistemul nostru nervos? Am vorbit și în episodul cu Daniel Siegel, fix în studioul ăsta, sunt familii extinse și stabile. Adică părinți, bunici, vecini, clișeul deja cu It takes a village to raise a child, comunitatea asta e extinsă și stabilă. Ce avem zilele astea, de ce avem parte, sunt de cele mai multe ori părinți epuizați, izolați, familii fragmentate, fie geografic, fie funcțional, absența satului și, cum vedem de multe ori și când ieșim în oraș, părinți distrași de propriile lor ecrane. Fie că sunt afundați în muncă pentru că o altă problemă care vine la pachet cu disponibilitatea asta permanentă a conectării la mail, de exemplu, e că munca vine cu tine peste tot. Munca vine cu tine pe WhatsApp, nici măcar nu mai trebuie să mai fii conectat la mail. Iată, sau Slack sau alte rețele, pe de o parte. Pe de altă parte am văzut și tendința asta, chiar recent eram în oraș undeva și am văzut părinți care, pentru că vor un pic de liniște cât mănâncă sau altceva, pun telefonul în față, uite tata, un desen animat sau altceva și e o discrepanță puternică între ce avem nevoie versus ce trăim pe acest prim element, structură familială și atașament. Eu am momentele mele de nostalgie față de propria copilărie, unde și aici o să vedeți pe ecran un pic cum a arătat blocul, respectiv cartierul în care am copilărit, unde aveam contact zilnic cu natură, copaci, apusuri, grădinele din fața blocurilor, terenul de fotbal și așa mai departe, versus, aici nu mai vorbim neapărat de smartphone-uri și social media, dar vorbim de cum arată mediul în care activăm, de cartierele noastre, izolare multă în spații închise, stat mult în casă, ne mutăm în afara orașului, unde plusul e că poate stăm la casă, avem curte, dar stăm foarte mult înăuntru, pentru că afară nu avem cu cine ne juca sau nu avem cu cine interacționa. Apare tendința asta de a ne uita la restul lumii prin niște ecrane, în loc să fac poză la apus, în loc să mă bucur de el văzându-l cu ochii mei stând acolo. Și observ tendința asta și la mine câteodată. Zic, Doamne, ce frumos e asfințitul ăsta, hai să-i fac o poză. Și știți, apropo de asta cu performativ, caracterul performativ, mai e un lucru viclean, poate din marketing. Faptul că eu de multe ori nu fac pozele alea ca să le postez, să le arăt cuiva, le fac pentru mine, cu credința falsă că o să le revizitez vreodată. Ceea ce nu prea fac. Am zeci sau sute de poze cu asfințituri de până diferite locuri, la care mă uit, cred că o dată sau de 2 ori pe an, dacă n-am internet unde sunt, știi, mă plictisesc undeva și zic, ce poze mai am pe aici. Mă autodenunț cumva.
ratând. E ca și cum asfințitul nu se mai întâmplă încă o dată Exact. și mâine seară. Nu ăla, știi? Dar asta e feeling-ul și nu mă gândesc doar la asta, mă gândesc și la, nu știu, momente deosebite. Când am mers la un concert care mi-a plăcut, uite, când am fost la Coldplay, de exemplu, chiar am depus un efort conștient să nu filmez nimic, să nu fac nicio poză. Am avut impulsul ăsta să, mamă, final, într-un final sunt oamenii ăștia aici, hai să mă bucur. Am avut alte concerte la care o bună bucată din festival sau performanță am stat cu telefonul în mână filmând și având, străduindu-mă să fie drept filmul. Da, și cred că asta e fix cum ai zis și tu mai devreme, că poate suni nostalgic, dar linia asta din dimensiunile astea nu-i despre, și cred că niciuna dintre ele, nimic din ce vorbim în seria asta nu e despre nostalgie, nu zicem că era mai bine pe vremea în care apăsam pe butoane ca să sunăm sau roteam rotița exact. Ca să putem să sunăm. Zicem doar că sunt unele lucruri care au nevoie să se întâmple și în varianta noastră întrupată în continuare. Și ajungem imediat la asta. Știu că e una dintre ele, pentru că mi-a plăcut foarte mult ideea asta de a avea ecranele ca fiind fereastră către lume și cred că e o idee foarte puternică, pentru că în momentul în care ne uităm la ecran, percepția noastră, cu tot ce am învățat în toți anii ăștia despre cum funcționează percepția, devine alterată și de acel filtru al ecranului și implicit nu mai e conectată la toate celelalte elemente din realitate. O să insist pe ideea asta mai târziu, că e o diferență calitativă și structurală în cum e trăit ceva întrupat versus cum e trăit ceva doar cu capul via un ecran, un device, ceva digital. Adică am avut cumva dezbaterea asta și cu Gașpar. Nu a fost tocmai o dezbatere într-unul din episoadele filmate împreună, dar era ideea asta că, într-un fel, lucru care poate să ne diferențieze sau să ne aducă liniște și în momentul în care aducem în conversația asta AI-ul, ceea ce nu e scopul episodului ăstuia. Vorbim peste 10 ani despre efectele pe care ne vom da seama că le va fi social. Exact. E componenta asta întrupată, că oricât de seducătoare e conversația cu un chatbot care te validează, care e prezent pentru tine, care îți spune că ai dreptate orice îi spune și alte lucruri la care poate tânjești în lumea reală într-o interacțiune cu un om și nu le trăiești, faptul că nu poți să te ia în brațe, că nu poți să simți feedback-ul ăsta constant pe care îl poți avea când te uiți în ochii cuiva într-o conversație live, că nu rafinează abilități sociale unde trebuie să riști, poate să fii respins, poate să vezi că ideea aia n-a fost tocmai bună când ai zis-o, că omul s-a uitat în altă parte sau i s-a modificat mimica. Astea antrenează abilități de care noi avem nevoie după aia și pe care ni le dorim și în piața muncii și în general în viață. Mă întorc la diferențe. Deci, am vorbit de structură familială și atașament, am vorbit de relația cu natura. Următorul reper este ăsta al ritmurilor biologice, unde sistemul nostru nervos, fără dezbatere, a evoluat pentru sincronizarea asta cu lumina zilei, deci activitate cât este lumină, odihnă când e întuneric, în contrast cu expunerea la radiația luminoasă constantă, care vine nu doar de la un smartphone, ci de la televizoare, de la lumina din interior, plafonierele pe care le avem în toate casele, și lucrul ăsta afectează calitatea somnului, care, cum am vorbit în multe episoade, o să aveți și un slide cu efectele lipsei somnului, invit să le vedeți pe toate. În esență, lipsa somnului de calitate afectează tot. Cum relaționăm, cât ne putem concentra, inclusiv pentru că în timpul somnului se mobilizează hormonul de creștere. Dacă vrem hipertrofie, dacă vrem să dezvoltăm masă musculară, dacă vrem regenerare a fibrelor musculare sau a diferitelor celule din organism, avem nevoie de somn de calitate. Apoi avem tipul de joacă, unde am vorbit cu Gordon Neufeld pe larg despre asta în episoade în studio Mind Architect, cât de importantă e joaca liberă, nesupravegheată, nestructurată, care, în opinia unui psiholog cu 50 de ani de experiență, cu 5 copii și 7 nepoți, deși cu multă practică, nu doar cu teorie, joaca liberă, spontană și nesupravegheată e mai importantă pentru dezvoltarea noastră cerebrală și psihologică decât educația academică.
și în trecut exista asta, acum joaca e foarte mult supravegheată și asta e mult și ipoteza lui Jonathan Haidt, că am trecut de la a play-based childhood, de la o copilărie bazată pe joacă, la a phone-based childhood, la o copilărie bazată pe telefon, unde joaca asta e supravegheată, e foarte structurată în general de adulți sau de altcineva, nu de copii, e sau înăuntru, absolut deloc. Sau e absolut deloc. Exact. Ritmul zilei și stimularea, deci alternanța între activitate și odihnă, da? Unde apare și plictiseala ca un izvor pentru creativitate, pentru reflexie, pentru introspecție, versus ce trăim, suprastimulare constantă, dopamina la cerere, păcănelele disponibile în buzunarul oricărui copil. Aici o să vorbim mai multe și în alte episoade, dar funcția asta de never-ending scroll, faptul că nu se termină niciodată conținutul, și autoplay-ul, cum e la TikTok, faptul că pornește instant următorul video, sau la Instagram, că pornește instant următorul story, e ceva ce oamenii care au proiectat tehnologia știu că reproduce mecanismul neuroștiințific al păcănelelor, și anume reinforcement, cum se numește? Recompensa imediată. Așa, nu, recompensă variabilă. Faptul că când vine, când nu vine, când e un video interesant, când nu, și cu bună știință au ales să introducă asta în tehnologie și aici e zona unde iară simt să spun că era un moment în care tehnologia asta avea potențialul să fie doar luminoasă sau cu precădere luminoasă, după care au apărut niște constatări că, uite, lucrul ăsta funcționează dacă vrei să captezi atenția, și am început să o facem din ce în ce mai mult, după cum arată și niște documente interne de la Meta. Sunt 31 de studii făcute de compania Meta care arată că știu că duce la adicție felul în care au proiectat rețelele și în continuare sunt disponibile, în timp ce, de exemplu, oamenii care conduc companiile astea semnează contracte inclusiv cu bonele copiilor lor că n-au voie să folosească ecrane în prezența copiilor. Și astea sunt date cunoscute public. La momentul la care înregistrăm mesajul ăsta, canalul de YouTube are mai bine de 200.000 de oameni care îl urmăresc și mai sunt 10.000 de oameni care ascultă pe alte platforme. Dacă proiectul Mind Architect ți-a fost vreodată de ajutor, ție sau cuiva drag, ajută-ne ca măcar 1% din audiență să ne devină abonați în comunitatea membrilor. În general, când spunem 1%, sună aproape irelevant, dar pentru noi acest 1% ar face toată diferența. Fiecare membru nou din comunitate contribuie foarte mult la moralul echipei și la sentimentul de sens și de relevanță a muncii pe care o facem. În plus, ne ajută mult cu sustenabilitatea și cu dezvoltarea echipei și are impact concret în dezvoltarea proiectului. Când cumperi sau când reînnoiești un abonament, fie că e pentru tine sau poate că îl faci cadou cuiva apropiat, ne ajută să ne concentrăm mai mult pe calitatea invitațiilor, a conversațiilor și pe profunzimea temelor abordate. Practic, ne ajută să avem timp și resurse pentru cercetare și ne oferă ocazia să testăm serii și formate noi. În România, mulți dintre noi avem dificultăți în a spune ce avem nevoie și mai ales în a cere ajutor. Eu îmi încerc norocul în a rescrie lucrul ăsta. Dacă Mind Architect ți-a fost vreodată de folos, te rog din inimă, intră pe mindarchitect.ro, dă click pe comunitatea membrilor și ajută-ne să mai facem un pas către acest 1% care pentru noi ar face toată diferența. Îți promit să ne dăm mereu silința și să-ți onorăm atât încrederea cât și contribuția. Și dacă ne uităm inclusiv la modul în care am dezvoltat marketingul de-a lungul timpului, e util poate să avem în vedere că de fiecare dată când mai ieșea câte un studiu care arăta că s-a micșorat atenția, preocuparea noastră a fost mai degrabă pentru a vedea cum putem să profităm de asta, cum putem să exploatăm asta, cum putem să avem hook-uri mai catchy, cum putem să ținem atenția, așa cum ai zis și tu mai devreme, mai prinsă acolo. Că tocmai că zici de atenție. Și mai zic o chestiune la asta cu ritmul zilei și cu stimularea, că ai zis tu de plictiseală ca izvor pentru creativitate. Pentru mine mai e important aici să poate reflectăm și la condiționarea pe care am reușit să o căpătăm pentru a fi tot timpul ocupați ca fiind medalie de onoare. Și a pune în fiecare
bucățică, fiecare mic modul din viața noastră, câte ceva. 30 de secunde de conținut într-un reel, sigur că da, atâta am liber, pe ale le voi pune acolo. Stimularea asta constant. Exact. Și la final de zi pot să ajung nu doar să spun că am fost ocupat toată ziua, ci chiar să pot să afirm asta crezând-o și simțind-o, pentru că eu chiar am fost acolo. Și uite, în timp ce spui asta, mă gândesc și la faptul că, pe de altă parte, noi și în practica asta de training, de lucru cu companii, vedem că oamenii sunt epuizați tot timpul. Asta e parțial datorat volumului de muncă, care câteodată e mai mare decât poate fi făcut de un om într-o zi, în 8 ore, dar e și datorat faptului că eu chiar și în pauza de masă, în loc să-mi las mintea să se odihnească, deci în curba asta a stresului, în curba încărcării alostatice, eu să-mi las mintea să mă uit pe perete, să mă substimulez. După ce am fost foarte puternic stimulat, să mă las ca o mașină la relanti sau să opresc un pic motorul. Îmi ofer o formă de stimulare care aparent poate să fie plăcută. Mă uit la ceva ce îmi place. Ascult o carte, nu știu, mă uit la un filmuleț care mă stimulează și deși e plăcut, adică se eliberează dopamină, mă simt și mai obosit la final. Și e util de subliniat cumva ideea asta, că asta are impact în multe lucruri, în câtă performanță cognitivă pot să am după aia, în câtă capacitate de autoreglare pot să am după aia, în cât de profund pot să gândesc la lucruri, pentru că un alt lucru pe care îl vedem la calitatea atenției e că dacă în trecut și sistemul nostru nervos a evoluat pentru atenție focalizată susținut, un joc dura mult timp, față în față cu copiii, nu știu, orice ar fi fost el, că jucam cărți, că jucam șah, că jucam table, că jucam orice, sau chiar și când ne uitam la televizor, e și comparația asta între faptul că a urmări un film de o oră jumate, 2 la televizor, unde intru în poveste, mă imersez un pic când urmăresc Harry Potter sau ce îmi place să privesc, versus conținutul, mai ales cu formă scurtă, despre care o să vorbim pe larg în alt episod, care fragmentează atenția. Atenția e fragmentată, e superficială, e switching-ul constant de la un lucru la altul, care... Am ajuns să construim filme pentru double screen, luând în calcul că oamenii, în momentele în care nu mai rămân complet conectați, se vor duce imediat la telefoane și pentru mine asta spune foarte mult despre cât de mare e impactul asupra atenției. Și merită sublinia că ce descrii tu nu e ceva ce se întâmplă din greșeală, e ceva ce se întâmplă conștient, benevol, by design. By design, da. Adică sunt scenariști care primesc brieful, scrie un scenariu care să fie inteligibil în timp ce omul stă și pe telefon. Bun. Conexiunea și apartenența. De la sentimentul de comunitate, unde petreceam mult timp în fața blocului sau pe stradă în fața casei, ne știam toți între noi, la această pseudo-conexiune digitală cu sute sau mii de aparent prieteni, dar relații fără angajament, fără profunzime, multă anonimitate, fără stimuli social care rafinează abilități sociale, că una e dacă bag un emoticon, un emoji, un smiley face, alta e dacă trebuie să mă prind dacă zâmbetul tău a fost autentic zâmbet sau a fost ironic. Da? Care rafinează abilități sociale. După aia, foarte mult mi-a plăcut și diferența asta când am scris-o. Diferența între, pe pilonul ăsta la autonomie și relația noastră cu riscul. Interacțiunea în lumea reală și asta, experiența de tip joacă, ne învăța relația între risc, consecință, risc, recompensă în mod direct. Să mergi singur la piață, să mergi singur la școală, să, nu știu, te angajezi într-un joc unde prietenii puteau să te respingă. Când alegeam oameni în echipă, să alegi prost și să iei bătaie. Când ne-am făcut echipa, nu ne-am ales bine între noi. Deci rafina super multe abilități. Acum, autonomia și riscul sunt foarte greu de construit pentru că avem supraprotecția în lumea fizică. Nu mai merg copiii singuri aproape nicăieri, și zero protecție în lumea digitală, unde eu pot să ajung pe orice site, să interacționez cu oricine, în orice fel, fără a fi supravegheat acolo. Sens și contribuție e următorul reper, unde, uite, mi-aduc aminte și cum am trăit asta în copilărie. Contribuția în familie și în comunitate obținută pe mici victorii. Că băteam covoarele în fața blocului, că participam cu tata la a ciopli piciorul bradului de Crăciun, că, nu știu, aveam mici sarcini în casă și în familie, deci
trăitul ăsta întrupat în relație cu alți membri ai comunității și familiei, versus sensul artificial prin metrici digitale, câți follower, câte view-uri, câte like-uri și așa mai departe, care au marele și seducătorul avantaj că sunt numerice, poți să le numeri foarte ușor, poți să le măsori, dar nu formează în fapt nimic, nu antrenează nimic decât cât de bine pot să performez, câți ochi pot să atrag asupra mea, indiferent dacă îi atrag pentru ceva ce ajunge să-mi fie util în viitor sau nu. Și chiar și acolo e discutabil, pentru că mă întorc la de câte ori nu vi s-a întâmplat să dați double tap pe un ecran fără să vă dați seama, înainte să apucați să vedeți ce se întâmplă de fapt în conținutul ăla, doar pentru că ăla e reflexul format la deschiderea aplicației. Sau percepția noastră este că atragem privirea, atenția oamenilor, dar un view înseamnă de fapt 3 secunde, care în termen de a înțelege de fapt ce am făcut sau ce am spus noi acolo nu zice neapărat ceva. Și mai e și falsa asta idee, falsul sentiment de competență, că mi-ai ridicat o minge foarte bună la fileu, că eu pot, de exemplu, să am sentimentul că sunt abil, sunt, nu știu, atrăgător, sunt interesant, comunic bine din lumea asta digitală, și când în lumea reală trebuie să transmit o idee, trebuie să simt presiunea unor ochi care nu zic nimic o vreme până când într-un final îmi dau feedback că a fost bine sau rău. Sau intru într-o cameră și iau contact cu energia oamenilor ălora versus eu am completat în câmpul de text mesajul, am pus poza, am dat send. Poți să ajungi să ai un sentiment foarte distorsionat legat de propria competență, să ți se pară... Și de efortul necesar până ajunge la dezvoltarea al competența aia. Bun, deci inclusiv aici, cunoașterea asta prin efort real, responsabilitate concretă, care vine în lumea reală în experiențe întrupate, versus iluzia competenței, fie transferată AI-ului, scris un text perfect, dar eu am scrie-mi un text perfect pentru publicul meu, fie din metrici care nu sunt transferabile în lumea și în viața reală. Număr de urmăritori, număr de, nu știu, view-uri, like-uri și așa mai departe. Aici mi-aduc aminte, Paul, un exemplu foarte bine întipărit în mintea mea e maniera în care eram notați la teste la matematică în clasele primare, unde era o diferență din asta foarte clară între dacă ai răspunsul corect sau dacă ai rezolvarea corectă. Pentru că, și e o paralelă bună în capul meu pentru asta, s-ar putea să am acces la informația aia și răspunsul să-l știu. De la colegul. De la colegul, da, exact. Sau să mi se fi întâmplat o eroare prin care să ajung la răspunsul respectiv. Asta nu înseamnă că eu am înțelegerea a tot ce înseamnă procesul de a fi ajuns la răspunsul respectiv, de a construi metoda, de a înțelege metoda, de a varia, de a găsi metode alternative, de a contrazice metoda și toate celelalte abilități care se construiesc pe parcurs până când ajung la răspunsul ăla. Mulțumesc de exemplu. Mai avem componenta asta de construirea identității, pilonul ăsta unde aici identitatea în lumea reală era construită mult și prin oglindirea în relație cu ceilalți copii. Eu sunt mai răbdător sau mai rapid sau mai cumva, prin contrast cu, sau pentru ce mă alegeau copiii. Mă alegeau, nu știu, la un sport pentru că sunt mai înalt sau mai micut sau mai rapid sau mai cumva, deci erau oglinzile astea permanente, versus acum construirea identității unde emulăm figuri de autoritate, influencer, oameni care ne atrag în online, pe care nu-i cunoaștem, care nu reflectează în niciun fel punctele noastre forte, unde totul e mult mai artificial. În trecut, identitatea era formată așa, gravitând într-o comunitate, într-un grup cu care interacționam de mai multe ori, puteam să-mi actualizez percepția de sine. Acum e ca și cum am o grămadă de, nu știu, ecrane către lume pe care le văd de jur împrejur și zic, uite, aș vrea să mă îmbrac ca omul ăsta, aș vrea să am comunicarea ăstuia, aș vrea să am puterea ăstuia, care e ceva foarte artificial și nu funcționează. Și care uneori ar putea să fie chiar mai puternică de atât și atunci când ne spunem voi face asta sau am așteptarea de la mine să mă îmbrac ca ăsta, am așteptarea de la mine să am aceste rezultate.
care nici măcar nu mai e doar intenție sau dorința de a construi într-acolo și e, din nou, deja îmi doresc rezultatul ăla și mă compar și mă evaluez în se leagă foarte bine de următoarele două, pentru că mai avem și tipuri de ierarhii, unde în lumea reală ierarhiile erau bazate pe competență reală, pe statut câștigat în timp, în interacțiune socială. Fiecare dintre noi eram buni la ceva în grupul nostru de prieteni, ieșeam în evidență pentru ceva și ne dădeam seama, băi, this is my thing, eu sunt abil la chestia asta, aș vrea să fac mai mult din asta, că erau artă sau sport sau matematică sau, nu știu, viteză sau lucruri, pe când acum ierarhia e foarte mult bazată pe urmăritori, vizibilitate, algoritm, lucruri foarte, foarte artificiale și sterpe, sunt mereu aceleași. Cât de mulți, cât de multe minute, cât de mulți oameni, cât de multe share-uri și așa mai departe. Contextul social al comparației. Am mai vorbit despre asta. Dacă comparația era în trecut cu 20-30 de oameni din comunitate, colegi de clasă, hai maxim, colegii, prietenii din cartier, care făcea comparația aia să fie tolerabilă pentru un sistem nervos în dezvoltare, acum avem comparație cu sute mii de persoane, cu milioane de imagini curatorizate de pe toată planeta și mai nou și fake-uri. Apropo de filtre, de nu mai poți să disting dacă tu chiar ai fost acolo sau chiar ai trăit experiența aia sau ai generat-o cu un prompt. Sursa stimei de sine ca și valoarea competenței, dezvoltarea competenței. Una e dacă avem stima de sine construită prin depășirea provocărilor cu dificultate progresivă în interacțiune cu oameni care au o miză cu noi, să ne provoace progresiv, că era la școală, că era cu sarcini în familie, că era, nu știu, cu doze crescătoare de libertate, unde vedeam cum gestionezi asta dacă ai voie acum să stai până la 11 afară sau până la 1 să mergi la o petrecere. Care sunt ei înșiși, fie formați pentru asta, fie responsabili de asta, apropo și de responsabilitate și consecințe de care vorbeai mai devreme. Și cărora într-un fel sau altul le păsa de noi. Acum, în partea asta la altă, avem dependența dată de validarea necunoscuților. Câte like-uri, câte vizualizări, validarea nu prin oglinzi care n-au nicio miză cu noi de cele mai multe ori. Și acum ajungem și la 4 diferențe care nu sunt în slide, dar o să le listez aici, legate de ce vede Jonathan Haidt a fi diferit la interacțiuni întrupate versus astea digitale. Și prima dată avem efectiv componenta de embodiment, de întrupare. Unde? Față în față procesăm sute de semnale, de la voce, la mimică, la atingere, la postură, la miros. Deci toată paleta asta pe care sistemul nostru nervos a evoluat să o evalueze constant și să ia decizii în funcție de toate astea, versus în lumea digitală, text și emoticon, emoji-uri și așa mai departe, care insist pe ideea asta că e foarte importantă. Noi ne plângem ulterior în viața adultă că, băi, omul ăsta nu se prinde de stimul social, n-are filtre, n-are adaptare la context, nu se prinde dacă e potrivit sau nu să zică asta în contextul cu tare sau cu tare. Păi dacă eu n-am avut parte de antrenamentul ăsta ani sau zeci de ani, foarte complicat să ai așteptarea la mine să citesc public un business când eu n-am avut niciodată antrenamentul la a citi vreo formă de public altfel decât din ce emoji-uri îmi trimitea sau ce mesaje text. A doua componentă pe care o propune el și o avem pe ecran, Vlad, am greșit, am crezut că nu le avem, dar avem un slide și cu astea, deci, oameni buni, să știți că le aveți și pe astea pe ecran, e componenta asta de sincronizare. În engleză Haidt îi spune synchrony și anume, în lumea reală conversațiile sunt în ritmul natural, vorbim pe rând, ne reglăm reciproc în timp real, dacă tu te-ai supărat, eu pot să mă prind, să-ți fac mai mult spațiu sau să preiau eu un pic din atenție dacă tu ai nevoie de un pic de timp, lucruri pe care mi-a plăcut mult, nu mai știu în ce carte am citit asta, dacă jocul să continue, trebuie să fie toată lumea bine. Era ideea asta, că trebuie să ai grijă cumva de toată lumea ca să putem să ne jucăm în continuare împreună, că dacă prea mulți dintre noi nu mai vrem, să oprește jocul. Pe când sincronizarea în digital nu există. Avem interacțiunea asincron, eu postez acum, oamenii văd când și dacă pot ei. E fragmentată interacțiunea, uite, mă uit și la aseară, vorbeam cu Cami despre o vorbire a lui Dorin la Sibiu și
am scris ceva, ea mi-a răspuns peste câteva minute, eu la un moment dat m-am apucat de treabă, i-am răspuns peste o jumătate de oră, ea a dormit, mi-a răspuns azi dimineață. Excelent. Bine că măcar somnul a fost acolo. Pe care îl prioritizăm, că am zis că e important. Exact. Aici, iară, dacă folosești asta pentru muncă sau pentru forme de comunicare care nu cer angajament și sincronizare, e foarte ok. Eu să pot să scriu ceva, tu să-mi răspunzi când poți. Dar, știi, ne plângem de multe ori că omul ăsta nu se prinde când trebuie să se oprească. Știi, avem prieteni, îmi vin în minte, care nu se prind când e prea mult, când am nevoie să o încheiem conversația. E foarte greu să te prinzi dacă genul de antrenament de care ai avut parte era mereu fiecare zice când poate, ăla răspunde când poate. Penultima, e dimensiunea audienței și asta e super interesantă, pentru că interacțiunile fizice erau cu, 1, 2, 3 persoane, membrii familiei, hai să zicem, 10, 15, familia extinsă la o Dunbar masă mai în avea familie. și el niște treabă pe acolo. Exact. Robin Dunbar avea și el cu cei 150 de oameni cu care putem cultiva relații apropiate maxim. Și erau persoane cunoscute și cu care aveam o formă de istoric, le știam parcursul, știam lucruri despre ei. În contrast cu o audiență potențial infinită, cu oameni necunoscuți și cu interacțiuni scoase din context. Unde și asta mi se pare, știi, e problematic că nu știi cu cine vorbești și ai văzut de multe ori, mă gândesc și la episoade de ale noastre, unde putem să spunem ceva cu o bună intenție, dar pentru că publicăm către sute de mii de oameni, milioane de oameni, nu știm contextul specific al omului ăluia cu subiectul ăla, cum e la interacțiunile față în față sau cu oameni pe care îi cunoști și poți să atingi o coardă sensibilă fără să vrei. Sau să spui ceva care e complet irelevant, tocmai că pentru publicul ăla nu ai avut destul context. Și ultima, diferență, stabilitatea comunității. Iară foarte importantă, pentru că în interacțiunile în lumea reală, relaționarea avea consecințe reale. Adică dacă mă place sau nu mă place, avea efecte. Ne mai jucăm împreună mâine, mă alegi în echipă, te aleg în echipă. Mai jignit să mi-ai făcut rău, nu mai suntem prieteni. Exact, da, poate altcineva îți ia apărarea și o consecință și mai puternică. Posibilitatea cumva de a repara lucruri, că ne vedeam și a doua zi chiar dacă ne-am supărat azi. Pe când, și asta mi se pare cumva cel mai trist și să văd deja efectele în cum relaționăm și în tentative de dating sau de cuplu, acum avem bloc, ghost, dispariție fără niciun fel de cost și comunitățile astea în care poți să intri și să ieși fără bariere. Lucru care, într-un fel, poate să aibă și o utilitate, că eu pot să intru, în comunitatea posesorilor de ogar și să mă conectez ultra rapid cu alți oameni care au ogar și să învăț despre cum să am grijă de câinele meu, e frumos asta, dar e util și dacă ajung să trăiesc asta în lumea reală cu oamenii respectivi, să leg relații, să am o formă de investiție în comunitatea respectivă. Și cred că asta e că comunitate, exact, din punct de vedere al limbajului, presupune că aducem lucruri în comun, ceea ce înseamnă că există responsabilitate, există consecințe, există chestiuni în care avem de investit, așa cum ai spus și tu, în comunitate, și avem și de pierdut dacă nu suntem alături de comunitate. Până în punctul ăsta am povestit 3 lucruri importante. Ne-am uitat la cum a evoluat tehnologia smartphone împerecheată cu evoluția rețelelor de socializare și componenta performativă și la ce a dus asta. În capitolul 2 ne-am uitat mai în detaliu la cum arată datele legate de anxietate, depresie, izolare, lipsa somnului, autovătămare, stimă de sine în scădere, sentimentul că putem avea o viață de succes în picaj liber și așa mai departe. Și după aia am încercat să facem contrastul ăsta între pentru ce a evoluat sistemul nostru nervos, și când zic al nostru, ne referim al oricărei ființe umane, versus ce am construit și cum folosim tehnologia din toată paleta de opțiuni pe care am avea-o, pentru că, iată, la multe din cele pe care le-am vorbit, eu mă bucur într-un fel că acum, dacă întârzi la o întâlnire, pot să dau un mesaj și să anunț, dragilor, îmi cer scuze, o să întârzi 5 minute, vreau să vin, nu plecați fără mine.
Când eram copil, trebuia să ajung în Ploiești la ceas, la ora la care am vorbit, și aia avea plusuri, că era o formă de accountability, de responsabilitate mort-cop, trebuie să fac cumva să ajung acolo dacă vreau să merg la film cu prietenii sau să particip, dar iată, plusuri și minusuri. Am vrut să vedeți contrastul și în fiecare dintre elementele de contrast avem și o propunere de soluție. Dacă vă gândiți la coloana din stânga cu pentru ce a evoluat sistemul nervos, putem, cu tehnologie, cu tot, să încercăm să gravităm mai mult către asta. Și acum, în penultimul capitol, vrem să facem un rezumat al daunelor sau problemelor fundamentale pe care le vede și Jonathan Haidt și care cumva rezultă din tot ce am vorbit. Și ele sunt 4. Le listez și după aia intrăm un pic mai în profunzime pe fiecare. Avem fragmentarea atenției, pe care avem un episod de sine stătător. Da, dependență, și acolo, într-un episod despre tenacitate, voință, o să vorbim și despre subiectul dependență. Avem apoi următorul, dauna numărul 3 sau problema 3, izolarea sau deconectarea socială, de care am vorbit un pic și ei am dedicat un episod de sine stătător, și deprivarea somnului. Da? E din ce în ce mai complicat să ne odihnim calul. Aici putem să listăm un pic încă din episodul introductiv câteva din probleme sau să intrăm un pic mai în profunzime, dar o să le adresăm separat în episoade distincte. Ce ne arată datele? La fragmentarea atenției, o notificare necitită, de exemplu, dacă vine pe ceas sau pe telefon, e similară cu a folosi activ telefonul. Deci faptul că știu că a venit un mail sau un mesaj pe WhatsApp sau ceva, e de natură să-mi scadă performanța cognitivă, să-mi distorsioneze atenția și capacitatea de concentrare, similară cu efectiv a folosi telefonul. Și, uite, și unele din cele mai liniștite momente pe care le trăiesc în lumea în care trăim acum, sunt astea ori în care știu că nimeni nu prea scrie, weekend, sărbători, Crăciun, an nou, zona asta, ori când sunt în zone unde nu-i semnal. Și de când am ajuns, știu că nu există vreo șansă să primesc vreun mesaj sau să, nu știu, fiu căutat în vreun fel, și e aproape un sentiment din ăsta de pot să nu fiu în priză și nu e vina mea. Știi ce? Și paradoxal, însă lumea nu se oprește nici când tu ești pe vârf de munte fără semnal, deci realitatea obiectivă rămâne aceeași, ceea ce ne arată cât de... Ce anume? Zic că tot. Stimularea e tot acolo, agitația e tot acolo. Deci e doar despre faptul că nu mai ajunge la tine. Zic asta și pentru că același lucru poate fi obținut și dacă punem telefonul în camera cealaltă. Atâta timp cât putem să ne antrenăm să rămânem nu cu mintea la telefon și toate potențialele notificări pe care le-am putea primi, ci cu mintea unde suntem. Că mă gândesc că la mine, apropo de notificare necitită, la mine nici măcar ecranul nu se aprinde, iar telefonul e pe silent, nu vibrează. Dar are o dungă pe marginea ecranului care se luminează ușor în momentul în care vine o notificare. Atâta, dacă a reușit să prindă ochiul, deja sunt cu atenția acolo și e aproape mai rău că nu știu ce este și dacă e ceva ce ar putea să fie. Super apreciez că ești încă aici alături de noi. Atenția și concentrarea sunt resurse tare rare în lumea în care trăim și te felicit pentru că tu ți le cultivi pe ale tale. Promit că asta o să fie ultima întrerupere din episod, dar am o invitație și în egală măsură o rugăminte. Dacă episoadele Mind Architects au fost vreodată de folos, cea mai bună formă de mulțumire atât pentru moralul echipei cât și pentru sustenabilitatea proiectului e să achiziționezi un abonament și să devii membru al comunității Premium. Dincolo de recunoștința noastră, abonamentul anual îți oferă acces în direct la înregistrarea episoadelor, unde poți să interacționezi cu echipa și cu invitații, ai ocazia să întrebi exact ce contează pentru tine și să vezi cum e atmosfera în culise. Pe lângă participarea în direct la înregistrarea episoadelor, ai acces la toate live-urile exclusive făcute doar pentru abonați, primești invitații gratuite la evenimente speciale, discount la programele de formare și ai acces la peste 140 de ore de materiale despre psihologie și neuroștiință în limba română, plus rezumatul lor infografic.
Dacă ceva din toate astea simți că te atrage sau dacă pur și simplu simți să ne mulțumești pentru toată munca depusă, găsești detaliile pe mindarchitect.ro la secțiunea Comunitatea Premium sau și mai simplu, dă click pe linkul din descrierea episodului și vino alături de noi. Asta mi se pare, știi, apropo de componenta neuroștiințifică, că e aspectul ăsta ori de recompensă, ori de amenințare, variabilă ca intensitate. Da. Că de multe ori eu am auzit argumentul ăsta în faptul că oamenii sunt tot timpul conectați la telefon, îl țin cu sonerie și seara, că dacă sună mama și are o problemă, dacă are un bunic, care e ceva legitim. Dar există și acolo soluții să sune doar la omul ăla. Să existe notificări sau nu știu, să ajungă la tine doar la persoana aia. Și particularitatea sistemului nostru nervos e că la bine și la rău, activarea asta nervoasă ne ține într-un spațiu de epuizare. Că unii oameni zic, mie îmi place la ce-l folosesc, dar plăcerea egal stimulare, stimularea egal oboseală. Și dacă eu mă simt epuizat cronic, am dificultăți de concentrare, am dificultăți în a mă autoregla, poate să aibă legătură cu faptul că atenția mea fiind tot timpul stimulată, turată, golește rezervele de energie. Tot timpul și asta nu e o hiperbolizare. Este... Da. Acum, asta este prima temă pe care o vom adresa chiar în episodul următor. Episodul următor o să fie dedicat, subiectului este al fragmentării atenției, o să venim și cu o serie consistentă de recomandări de ce poți să faci. De la lucruri din registru, avem ritualuri acasă, cât mâncăm sau când dormim, nu e telefonul lângă noi, până la lucruri mai tactice din registru, poți să pui telefonul să fie gri, ecranul grayscale, caz în care pe măsuratele activează mult mai puțină, mobilizează mult mai puțină dopamină și efectul ăsta de păcănea e semnificativ redus. Apoi, dauna numărul 2, căreia am dedicat o bucată dintr-un episod, este asta, dauna. Problema, 2, în engleză Jonathan Haidt le numește four fundamental harms. Daune, vătămări, probleme, nu știu cum să le spunem mai potrivit, răni. Deci a doua temă de luat în calcul, a doua problemă mare e asta cu dependența. Și aici vedem așa, că social media, cum ziceam, activează recompensa variabilă, funcționează pe principiul ăsta al recompensei variabile, care e exact același mecanism ca la păcănele și jocuri de noroc, unde nu știi când dacă... pică. Exact, nu știi când vine like cu mesajul noutatea și cât de perceput valoroasă va fi pentru sistemul meu nervos. Poate primesc un mesaj de la persoana de care sunt îndrăgostit sau poate primesc, nu știu, un mesaj de la șeful sau șefa care e supărată pe mine și îmi cere ceva urgent și lucrul ăsta e problematic și mai ales la aspectele pozitive, recompensa variabilă duce la a verifica tot timpul. Nu știu dacă trăiți asta, dar e un indicator bunicel. Când începi să faci gestul ăsta, să dai scroll, swipe, fără să te mai gândești la ce faci. E super pilot automat. Sau eu mai observ la mine și depun efort în sensul ăsta să rescriu. Sunt aplicațiile într-un anume loc, nu știu, să zicem Instagram sau Facebook sau altceva și degetul meu pleacă singur către, dau o dată așa, sus și click pe ăla și pe zic, de la ce vreau să mă uit? Uite, aseară, de exemplu, lucram la documentarea asta și făceam o cercetare și așteptam să-mi vină rezultatul și în timp ce făceam asta, m-am observat întinzând mâna după telefon, pornindu-l și pentru că eram și la tema impactul rețelelor, respectiv device-urilor asupra dezvoltării noastre, zic, wow, pauză, am pus telefonul deoparte și am stat. Am mai trecut prin documentare, m-am mai uitat la ceva ce parcursesem deja așteptând să-mi vină rezultatele pentru o bucată pe care simțeam să o rafinez. Dar e interesant de ce împărtășesc asta, de subtilitatea cu care se instalează lucrul ăsta și iară, eu sunt un om care am prins 18 ani înainte să existe asta. Vă dați seama cum e dacă devine parte din viața ta de la 3 ani sau o să vorbim, că sunt și date în sensul ăsta.
Bun, deci la dependență subliniez ideea că impredictibilitatea produce impulsul compulsiv. Impredictibilitatea e practic ce e seducător pentru sistemul nostru nervos, e mai puternic decât la recompense predictibile. Și acum, ce vorbește și Anna Lembke, care este cercetător la Stanford și autoarea Dopamination, o carte care merită citită. Sau Dopamination, dacă. Dopamination, exact. A fost invitată și în podcast la Andrew Huberman, unde vorbește despre adicție, este că sunt 4 simptome cumva ale sevrajului, pe care simt să le numesc încă din episodul ăsta și o să le reluăm în cel dedicat subiectului dependenței de device-uri, și anume anxietate. Deci dacă simt sentimentul de agitație, anxietate când am telefonul lângă mine, iritabilitate, insomnie și disforie. Disforia, poate că e un cuvânt mai puțin cunoscut decât restul, e starea asta de nemulțumire difuză, opusul sentimentului de euforie sau de stare de bine. Și am simțit să le listez. De ce? Pentru că într-o discuție, uite, poate cineva care ne urmărește zice, bă, eu nu cred că sunt dependent de telefonul meu. Ok, poate că nu, hai să testăm. Dacă îl lași o zi oprit sau nu-l iei cu tine, apar stările astea? Cât de intense sunt, cât de multe dintre ele apar? Dacă apar, astea sunt simptome clasice ale sevrajului și nu vorbim sevraj în relație strict cu device-uri sau cu un smartphone, ci sevraj în general, sevraj la diferite substanțe, de pildă. Deși nu e ceva diagnosticat formal în DSM, în asta căutam aseară dacă există, dacă a ajuns să pătrundă dependența de smartphone acolo, vedem similaritatea în efect în activare cerebrală, în stările pe care le resimțim când nu e lângă noi device-ul. Vestea bună pe care o să o adresăm în episodul ăsta mai târziu, în cel despre dependențe, e faptul că e reversibil efectul. Și în fragmentarea atenției și în câtă dependență simțim sunt reversibile efectele. Dauna numărul 3, problema numărul 3. Care mie mi se pare poate că una din cele mai dureroase e sentimentul ăsta de singurătate sau de deprivare socială. Cum ziceam, deși credem că ecranele sau device-urile ne-au adus un nou canal de socializare, ele în fapt au înlocuit parțial până la total, în unele cazuri, canalul existent și anume interacțiunea fizică, unde diferența fundamentală e că sistemul nostru nervos de când venim pe lume a evoluat pentru contact fizic, piele pe piele, căldură, indicator non-verbal, da? Există experimentul ăla celebru al lui Ed Tronic cu mama care ține copilul în brațe cu chipul imobil și copilul intră în distres, începe să plângă. Deci vedem că noi venim precablați pentru a citi mimică, ton, căldură, chiar dacă nu foarte bine și feromoni, miros. Toate astea în socializarea digitală nu funcționează și dincolo de toată teoria asta, eu vă invit să vă gândiți și de câte ori v-ați certa cu cineva prin mesaje pe telefon. Eu live, nu zic că nu mă cert și live sau că n-apar conflicte și live, dar faptul că pot să văd tristețea cuiva sau faptul că pot să văd crescendo, știi că băi, ți s-a schimbat tonul, s-a schimbat energia, mă ajută să navighez diferit situația, pe când în mesaje text câteodată ori într-un stări de anxietate aiurea, gen primesc un mesaj fără și emoticonuri și zic, când ajunge acasă aș vrea să vorbim. Anxietate gratuită, care nu exista altfel dacă te auzeam. Și îmi spune, când ajunge acasă, uite, aș vrea să vorbim despre asta, în 3 vreau să te întreb ceva. Ori invers, să fiu complet opac la ceva, să primesc un mesaj care avea o încărcătură, nu mă prind, nu răspund nimic 2-3 ore că nu m-am prins și după aia bum, și bumul ăla poate să fie legitim. Deci e componenta asta care simt să subliniez și ideea că cu cât mutarea, dislocarea asta din lumea reală în lumea digitală e mai devreme, cu atât e mai problematică. E foarte greu, zic asta și din rolul de trainer, e foarte greu să rafinezi abilități sociale în viața adultă pentru care tu ai pierdut 10 de ani de antrenament. Da? Cue-uri, stimul social, să mă prind când cineva îmi face cu ochiul, băi, vezi că hai să ne jucăm afară. Da? Și un indicator din ăsta subtil care spune eu sunt de acord cu tine, dar zic asta ca să nu ne certăm cu gașca de la blocul diferit. Toate chestiile astea care aparent
nu valorează mult și zice mai important să meargă la o școală bună și să ia note mari decât prostiile din fața blocului? Băi, nu prea. Toate datele ne arată că prostiile din fața blocului, joaca, rafinamentul ăla social, aia duce la abilitățile care câteodată fac diferența între entry level și upper management. Unde devine mai puțin despre ce faci tu în relație directă cu task-ul, cât de bun ești la programare sau la construcții sau la design sau la ce faci, și devine despre cât de bine poți să citești starea cuiva de care depinzi, cât de bine reușești să colaborezi cu cineva, ori abilitățile alea cereau interacțiune live. Plus componenta asta de liniște. Și tu cu comunitatea de la dans, Alexandra cu improvizația, Vlad cu cuibul artiștilor sau cu alte comunități în care câtă liniște găsim când suntem împreună cu alte persoane. Dauna numărul 4. Problema 4. Deprivarea de somn. Aici o să listez sunt 3 componente pe care le listez și o să aprofundăm asta în ultimul episod din serie pe larg, și anume lumina albastră care are tendința să suprime melatonină, care dă drumul, sau cum să spun, care ajută organismul să intre în starea necesară de relaxare pentru a intra în somn. Conținutul emoțional, fie care ne dă anxietate, fie care ne suprastimulează, deci fie mai pe amigdale, cortizol, fie dopamină, care supraactivează, stimulează prea tare și ne împiedică să intrăm în starea de relaxare, și fiecare, foarte mișto și perspectiva asta, că fiecare minut petrecut cu device-ul în față e un minut în minus pentru somn. Și mai auzisem de un concept pe care o să-l dezvoltăm, era ăsta de revenge scrolling sau așa ceva, în care eu practic, când am un moment de stau și eu cu mine, încerc să recuperez tot ce n-am putut parcurge peste zi, ca un fel de răzbunare. Acum, într-un final, am timp și sunt momentele în care zic că fac, it's a thing, adică în documentare chiar am aflat că asta e un fenomen care se întâmplă și zic stau 5 minute, 10 și mă trezesc peste o oră jumate că sunt în continuare acolo. Da. Cam așa. Mai interesant ce am documentat aici este că ce descriem legat de fiecare dintre probleme sau harmuri, daune, răni, cum vrem să le numim, nu este aplicat doar în America. Cartea lui Jonathan Haidt se uită mult la date din America și Canada, dar după aia noi în procesul de a documenta, și aveți sursele în subsolul episodului, indiferent pe ce platformă ne urmăriți, datele astea sunt replicabile cam peste tot unde au fost cercetate. Repet, diferă intensitatea și dezbaterea despre corelație-cauzalitate. Nu e o dezbatere despre dacă lucrurile astea se întâmplă, ci cu ce impact, cu ce efect, cu ce viteză, pe ce public, cât de tare. Mergem spre încheiere. În episodul ăsta, unde iară subliniez că sunt foarte recunoscător că avem parteneri Vodafone în discuția asta, de când le-am propus seria, am propus-o cu speranța asta că o organizație care facilitează accesul la device-ul respectiv, la tehnologia care ne conectează, care ne duce pe internet, care ne dă acces la informație universală, are potențialul de a fi folosită și în toate felurile în care am vorbit în episodul ăsta, și mă bucur că avem un partener care are o miză directă cu a folosi înțelept tehnologia. Deci vă super mulțumesc că facem seria asta împreună. Vă mulțumesc mult dacă ați stat cu noi la episodul introductiv în care am încercat să prezentăm de unde vine problema, cât de gravă e problema, care sunt subcomponentele care o fac să fie atât de gravă și care sunt direcțiile pe care vom vorbi de aici înainte. În episodul următor o să mergem în a discuta despre fragmentarea atenției mai în profunzime, atât mecanismul neuroștiințific, cât și ce putem face să ne recuperăm. Indiferent dacă vorbim de abordări mai intense, las telefonul deoparte cu totul în unele momente, sau am grijă cum îl folosesc, cât îl folosesc, ce fel de conținut folosesc, cum țin ecranul și alte lucruri, toate backed by science. În episodul următor, ce avem? După fragmentarea atenției, avem tenacitate și voință, discuția despre dependență. Și acolo o să vedem cum ecranele pot, în unele circumstanțe, să ne erodeze sentimentul ăsta de tenacitate, de voință, de perseverență,
și cum pot duce la dependență mai pe larg, dar și ce putem face ca dacă folosim tehnologia să o folosim înțelept să nu ducă acolo. După care vorbim despre cyberbullying. O temă foarte importantă și dacă vorbim despre tineri și sperăm că părinții care ne urmăresc să devină mai conștienți și de fenomen, dar și ce pot face. La rândul lor, dacă tinerii ne urmăresc, e util să înțeleagă care e efectul când mă expun pe anumite rețele, cum poate să se simtă lucrul ăsta. Apoi, episodul următor, și conținut toxic. Abia aștept discuția asta, conținut benefic sau sănătos, conținut toxic. Acolo o să intrăm în nuanțele astea foarte relevante despre faptul că nu orice video e rău. Nu, o să intrăm mai tare mai în profunzime în ideea asta că anumite tipuri de conținut poate să fie foarte benefice. Poți să înveți chestii mișto, poți să intri în profunzimea unor idei, poți să te relaxezi, poți să intri în povești faine, dar trebuie să poți să discerni între tipurile astea de conținut și știu că și tu ai un drag față de tema literației în zona asta și mie mi-e o temă apropiată. Și episodul, nu în ultimul rând, noapte mergem bună. La somn. Mergem la somn. Înainte de a încheia, îți mulțumesc. Asemenea. Și vă mulțumesc dacă ați stat cu noi până la finalul episodului. 2 rugăminți mari am la voi. Fiind episodul introductiv, ne ajută foarte mult orice feedback aveți. Dacă aveți întrebări, dacă aveți preocupări, dacă aveți spețe pe care ați vrea să le discutăm în episoadele următoare, vă rog, scrieți-ne în comentarii, fie că le lăsați pe YouTube sau oriunde vă e pe mail, pe oriunde vă e confortabil, că ne-am dorit foarte mult ca seria asta să fie principala resursă de care vă ajutați în a avea mai multă bunăstare digitală, în a folosi mai înțelept o tehnologie care e aici să rămână. Trebuie să fim de acord că atât smartphone-urile, rețelele sociale, acum AI-ul e parte din viața noastră și în loc să spunem e rău, Doamne, ce am făcut, că am zis asta în episodul ăsta deja, adică tema asta a fost adresată, hai să vedem ce putem face să ne fie mai bine de aici înainte. Cu acest gând, vă mulțumesc că ați fost cu noi până la final, îți mulțumesc, Vlad, îți mulțumesc că n-ai plecat, Alexandra, îți mulțumesc că ai venit, să ne vedem cu bine la următorul episod. Acesta este un material gratuit prin care echipa Mind Architect contribuie la dezvoltarea personală și la cunoașterea de sine fundamentate în știință. Dacă vrei să aprofundezi subiectul pe care tocmai l-ai ascultat, devino și tu membru Mind Architect Premium, unde ai acces la peste 130 de materiale audio-video, rezumate infografice și recomandări de resurse. În plus, și poate cel mai important, întâlnirile MA Live, unde poți intra în direct cu echipa noastră pe teme care te interesează. Și acces la grupul de Facebook privat, unde ținem aproape de comunitatea abonaților. Iar dacă vrei să înveți în ritmul tău, te așteptăm pe mindarchitect.ro în secțiunea Online Academy, unde te așteaptă cursuri certificate, cu informație clar organizată, cu suport vizual excelent, teste și studii de caz. Poți asculta în continuare gratuit episoadele de podcast Mind Architect pe rețelele de podcasting precum Spotify, Apple Podcasts, YouTube și pe mindarchitect.ro. Iar dacă ți-a plăcut acest episod și crezi că i-ar face viața mai bună cuiva cunoscut, ne-am bucurat tare să ne ajuți cu un share. Conținutul Mind Architect nu este destinat și nici nu trebuie interpretat ca fiind utilizabil pentru a diagnostica, trata, atenua, vindeca, preveni sau în alt mod a fi utilizat pentru orice boală sau condiție medicală. Nu reprezintă substitut pentru consultație psihologică sau pentru muncă terapeutică.